așezarea din nou a lui Israel din Isaia, capitolul 49, vedenia noului Ierusalim, Ezechiel, capitolul 40, și noul Ierusalim ceresc, care a fost văzut de Ioan, același Ierusalim ceresc pe care l-a văzut Ezechiel, același nou Israel ceresc în duh, nu? Pe care l-a văzut Isaia. Nu? Apoi am văzut un cer nou și un pământ nou, pentru că cerul din tâi și pământul din tâi pieriseră și marea nu mai era. Și eu am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei, de sus, din cer, în duh, nu? Noul Ierusalim, în duh, pe care l-a văzut Ezechiel, pe care l-a văzut Isaia și despre care au vorbit atât de mult. Și am auzit un glas care ieșea din scaunul de domnie și zicea: iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii, cu noi, oameni, care trăim astăzi pe pământ. El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui și Dumnezeu însuși va fi cu ei, cuvântul lui Dumnezeu. Și Duhul lui Dumnezeu, El va fi Dumnezeul lor, El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi, când va fi Dumnezeu, Duhul lui Dumnezeu în mijlocul oamenilor. Oamenii nu vor mai muri în păcat. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile din tâi au trecut. Cel ce ședea pe scaunul de domnie a zis: iată, eu fac toate lucrurile noi, nu? Și a adăugat: scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vrednice de crezut și adevărate. Apoi mi-a zis: s-a isprăvit, eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, celui ce este sete îi voi da să bea fără plată din izvorul apei vieții. Nu? Canalul digital, Ierusalimul nou în duh, cuvântul lui Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu, nu? Care realizează noul Ierusalim, cetatea nouă, nu? Vedenia noului Ierusalim văzută de Ezechiel, așezarea din nou a lui Israel, atenție, un nou Israel, un nou Ierusalim, atenție, și fiecare va accesa pe calea digitală, va gusta din cuvântul lui Dumnezeu și Dumnezeu va fi în mijlocul oamenilor și îi va învăța și îi va ajuta și le va alina durerile și nu se va mai muri în păcat dacă omul va crede cuvântul lui Dumnezeu. Și moartea nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile din tâi au trecut, nu? El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui și Dumnezeu însuși va fi cu ei, cuvântul lui Dumnezeu, El va fi Dumnezeul lor, nu? Cel ce va birui va moșteni aceste lucruri, nu? Eu voi fi Dumnezeul lui și El va fi al meu, nu? Fiul meu, fiul cu fămic. Dar cât despre necredincioși ai cuvântului lui Dumnezeu, Dumnezeu va veni în mijlocul nostru, cuvântul lui Dumnezeu va veni în mijlocul nostru, Duhul lui Dumnezeu va veni în mijlocul nostru, dar atenție, cât despre fricoși, care nu fac altceva astăzi decât să se uite la războaie, fricoșii, dar este cuvântul lui Dumnezeu care ne alungă, ne mângâie și ne ajută să alungăm orice privire, să întoarcem orice privire de la ce este pământesc și care ar putea prin urmare să ne bage frică, nu? Atenție! Nici durere, nu? El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile din tâi au trecut, nu? Deci, dar cât despre fricoși, nu? Necredincioși, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinători la idol și toți mincinoșii, partea lor este în iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea a doua. Atenție, frați dragi, când coboară noul Ierusalim pe pământ, nu, în duh, cetatea lui Dumnezeu, în duh,
nu? Vedenia noului Ierusalim, așezarea din nou a lui Israel, când coboară această cetate, când coboară cuvântul lui Dumnezeu și Duhul, nu? Deci atunci nu va mai învăța fratele, niciunul nu va mai învăța pe fratele tău cunoaște pe Domnul, mă vor cunoaște direct, căci va fi cuvântul și Duhul lui Dumnezeu, nu? Care va învăța pe om ce trebuie să facă, ce trebuie să privească, nu? Dar în momentul în care, cât despre curvari, cât despre acei oameni care nu vor privi la Dumnezeul nostru, această cetate în Duh și adevăr, cuvântul lui Dumnezeu, dar voi vor privi la ce spun alți oameni, ce cred alți oameni, cu ce teorii vin alți oameni. Noi avem Alfa și Omega, cuvântul lui Dumnezeu, începutul și sfârșitul, și orice învățătura oricărui om este limitată. Este limitată la interpretare, la studiu biblic, la subiectivitate. Atenție! Cuvântul lui Dumnezeu va fi exact răspunsul la frica unui om, la întrebarea unui om, la plânsul unui om, la tânguirea lui. Pentru că niciun om nu poate ști ce este înăuntru altui om ca să poată să spună: am eu răspunsul pentru tine. Vin eu, spune Domnul, eu știu care este problema ta. Vino la cuvântul meu. Aceasta este cetatea coborâtă din cer. Apoi unul din cei șapte îngeri care țineau cele șapte potire pline cu cele din urmă șapte orgii a venit și a vorbit cu mine și mi-a zis: vino să-ți arăt mireasa, nevasta mielului. Și m-a dus în Duhul pe un munte mare și înalt și mi-a arătat cetatea sfântă, Ierusalimul, care se cobora din cer de la Dumnezeu. Nu? Coborârea Sfântului Duh. Nu? Și cuvântul. Având slava lui Dumnezeu, lumina ei era ca o piatră prea scumpă, ca o piatră de iaspis, străvezie ca cristalul. Era înconjurată cu un zid mare și înalt. Era în viziune, în Duh, această cetate. Aceste ziduri, în Duh, frați dragi, nu din cărămizi. Atenție! Era înconjurată cu un zid mare și înalt, avea 12 porți și la porți 12 îngeri și pe ele erau scrise niște nume, numele celor 12 seminții ale fiilor lui Israel. Deci tot poporul lui Dumnezeu va fi împărțit în 12 seminții. Nu? Spre răsărit erau 3 porți, spre miază noapte 3 porți, spre miază zi 3 porți și spre apus 3 porți. Zidul cetății avea 12 temelii și pe ele erau cele 12 nume ale celor 12 apostoli ai mielului. Îngerul care vorbea cu mine avea ca măsurătoare o trestie de aur ca să măsoare cetatea, porțile și zidul ei. Cetatea era în 4 colțuri și lungimea ei era cât lărgimea. A măsurat cetatea cu trestia și a găsit aproape 12.000 de prăjini. Lungimea, lărgimea și înălțimea erau deopotrivă. I-a măsurat și zidul și a găsit 144 de coți după măsura oamenilor, căci cu măsura aceasta măsura îngerul. După măsura oamenilor. Atenție la o măsurătoare, nu cu centimetru. Atenție, nu măsurătoare omenească, frați dragi. Va fi o altfel de măsurătoare. Nu. Zidul era zidit de iaspis și cetatea era de aur curat, ca sticla curată. Temeliile zidului cetății erau împodobite cu pietre scumpe de tot felul. Cea din tâi temelie era de iaspis, a doua de safir, a treia de calcedonie, a patra de smarald, a cincea de sardonix, a șasea de sardiu, a șaptea de grizolit, a opta de beril, a noua de topaz, a zecea de crisopraz, a 11-a de iacint, a 12-a de ametist. Cele 12 porți erau 12 mărgăritare, fiecare poartă era dintr-un singur mărgăritar, ulița cetății era de aur curat ca sticla străvezie. O să fie, să se vadă cât mai bine. În cetate, n-am văzut niciun templu, eu n-am văzut ziduri și cărămizi. În cetate, spune Ioan, n-am văzut niciun templu. Atenție! Pentru că Domnul Dumnezeul cel puternic, atot puternic ca și mielul, sunt templul ei. Cuvântul lui Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu. Cetatea n-are trebuință nici de soare, nici de lună ca să o lumineze, căci o luminează slava lui Dumnezeu și făclia ei este mielul. Neamurile vor umbla în lumina ei și împărații pământului își vor aduce slava și cinstea lor în ea. Atenție!
toate neamurile, frați dragi, nu Ierusalimul pământesc, Israelul pământesc, Iuda pământesc, toate neamurile chemate, porțile ei nu se vor închide ziua, fiindcă în ea nu va mai fi noapte, online, la orice oră din zi și din noapte, cuvântul lui Dumnezeu poate fi citit, împărații pământului vor aduce slava cuvântului lui Dumnezeu, adevărului lui Dumnezeu. În ea vor aduce slava și cinstea neamurilor, nimic întinat, căci vor fi foarte mulți oameni, nu numai împărați, și multe neamuri vor propovădui Evanghelia în duh. Atenție, nu interpretată, nu studiu biblic, în duh, ceea ce Duhul va spune, să spună acea persoană. Eram în Duhul, spunea Ioan, și vom sluji în Duhul, frați dragi, în această cetate. Ne va trimite Duhul, du-te, te trimit, du-te și spune ceea ce ți-am spus. Căci este cineva cu lacrimi care caută mângâiere, care caută răspunsuri, du-te. În ea vor aduce slava și cinstea neamurilor, nimic întinat nu va intra în ea, nimeni care trăiește în spurcăciune și în minciună. Nu vor vedea, nu vor avea mărturii, nu vor vedea pe Dumnezeu în Evanghelie oamenii care trăiesc în minciună, ci numai cei scriși în cartea vieții Mielului. Vedenia noului Ierusalim din Ezechiel și așezarea din nou a lui Israel, frați dragi, aș vrea foarte mult să aduc mai întâi, numai Domnul răscumpără pe Israel, pentru că este foarte important, frați dragi, să fim martori ai cuvântului lui Dumnezeu și să vedem ceea ce Domnul ne arată, nu? Martori ai învierii, nu? Numai Domnul răscumpără pe Israel, niciun om, niciun pământ, nimic fizic, nu? Acum așa vorbește Domnul care te-a făcut Iacov și cel ce te-a întocmit Israel. Iacov, Israel, așa cum am spus, în scara cerului. Iacov, care a făcut un legământ cu Domnul, nu? Ca slujitor al Domnului, că va face o casă Betel, nu? Și va sluji Domnului, nu? Cu acele condiții pe care el le-a spus, dacă îmi vei da îmbrăcăminte și mâncare. Nu? Iată, Domnul l-a numit Israel. Astăzi, orice om care slujește lui Dumnezeu este Iacove, Israele. Izraele, nu te teme de nimic, căci eu te izbăvesc, te chem pe nume, ești al meu, spune Domnul. Dacă vei trece prin ape, eu voi fi cu tine și râurile nu te vor înneca. Dacă vei merge prin foc, nu te va arde și flacăra nu te va aprinde. Tu du-te! Căci eu sunt Domnul Dumnezeul tău, Sfântul lui Israel, Mântuitorul tău, eu dau Egiptul ca preț pentru răscumpărarea ta, Etiopia și Saba în locul tău. De aceea, pentru că ai preț în ochii mei, pentru că ești prețuit și te iubesc, dau oameni pentru tine și popoare pentru viața ta. Tu du-te! Nu te teme de nimic, căci eu sunt cu tine, eu voi aduce înapoi neamul tău de la răsăriște, voi strânge de la apus, voi zice miază noaptei, dă-mi coace și miază zilei, nu opri, ci adun fiii din țările depărtate și fiicele de la marginea pământului. Nu, din Ierusalimul, Israelul, Iuda, pământesc. Du-te! Du-te! Lansează pe calea digitală mesajul care ți-l dau eu. Atenție! Ți-l dau eu! Îți spun eu! Pentru că numai eu răscumpăr, spune Domnul. Nu? Dar tu spune cuvântul meu ca să-mi răscumpăr. Nu? Pe Israelul meu, pe orice om pe care Domnul îl va numi Israelul meu, poporul meu. Nu? Voi zice miază noapte, îi dă încoace și miază zilei nu opri, ci adun fiii din țările depărtate și fiicele de la marginea pământului. Pe tot cei ce poartă numele meu și pe care i-am făcut spre slava mea, pe care i-am întocmit și i-am alcătuit, scoate afară poporul cel orb, care nu vede nimic, care totuși are ochi și surzii, care totuși au urechi. Atenție, vom putea citi, dar să nu vedem nimic, pentru că nu suntem Iacov, pentru că n-am făcut un legământ cu Domnul. Pentru că noi suntem Iacovul, Israelul lui Dumnezeu, nu? Vom privi, dar nu vom vedea nimic. Vom auzi cuvântul lui Dumnezeu, dar nu vom auzi nimic. Pentru că n-am făcut un legământ cu Domnul. Să se strângă toate neamurile și să se adune popoarele, cine dintre ei au visit aceste lucruri? Care dintre ei ne-au făcut cele din tâi prorocii să-și aducă martorii și să-și dovedească dreptatea ca să asculte oamenii și să zică adevărat?
Voi sunteți martorii mei, zice Domnul, voi și robul meu pe care l-am ales, ca să știți, ca să mă credeți și să înțelegeți că eu sunt. Înainte de mine n-a fost niciun Dumnezeu și după mine nu va fi. Eu sunt Domnul și afară de mine nu este niciun mântuitor. Eu am vestit, am mântuit, am prorocit, nu sunt străin între voi, voi îmi sunteți martori, zice Domnul, că eu sunt Dumnezeu. Atenție, martori ai învierii lui Iisus Hristos, care văd pe Dumnezeu și se duc. Duceți-vă! Eu am vestit, am mântuit, am prorocit, nu sunt străin între voi. Voi îmi sunteți martori, zice Domnul, că eu sunt Dumnezeu. Eu sunt de la început și nimeni nu izbăvește din mâna mea. Când lucrez eu, cine se poate împotrivi? Nici nu poate să spună, nu mă duc. Când lucrez eu, te duci. Așa vorbește Domnul răscumpărătorul vostru, Sfântul lui Israel. Din pricina voastră trimit pe vrășmași împotriva Babilonului și cobor pe toți fugarii, chiar și pe caldeieni, pe corăbiile cu care se făleau. Eu sunt Domnul, Sfântul vostru, Făcătorul lui Israel, Împăratul vostru. Așa vorbește Domnul care a cruit un drum pe mare și o cărare pe apele cele puternice, care a scos cai și care, oștire și războinici viteși, culcați deodată împreună ca să nu se mai scoale inimiciți și stinși ca un muc de lumânare. Nu vă mai gândiți la ce a fost. Astăzi, în ziua de astăzi, spune Domnul, nu vă mai gândiți la ce a fost, la ziduri, la pământ, la cărămizi, nu vă mai gândiți la ce a fost mai înainte și nu vă mai uitați la cele vechi. Iată, voi face ceva nou și gata să se întâmple, să nu-l cunoașteți voi oare, voi face un drum prin pustiu și râuri în locuri secetoase, în Africa, în pustiul din Africa. Un telefon, un smartphone este nevoie și voi ajunge acolo. Iacove, tu vorbește, tu publică ceea ce-ți spun și voi ajunge acolo, căci eu răscumpăr pe orice om. Fiarele câmpului mă vor slăvi, șacalii și struții, pentru că voi da ape în pustiuri și râuri în locuri secetoase, ca să adă pe poporul meu cel ales. Poporul pe care mi l-am alcătuit ca să vestească laudele mele. Ca să vestească laudele mele, ca să transmită mesajul meu. Legile și poruncile lui Dumnezeu sunt laude la adresa lui Dumnezeu atunci când sunt publicate. Și tu nu m-ai chemat, Iacove, că te-ai obosit de mine, Izraele, Iacove, Izraele. Nu mi-ai adus oile tale ca ardere de tot și nu m-ai cinstit cu jertfele tale. Nu te-am chinuit cu darul de mâncare pe care trebuia să mi le aduci și nu te-am obosit cu jertfele de tămâie. Nu m-ai cumpărat trestie mirositoare cu argint și nu m-ai săturat cu grăsimea jertfele tale, dar tu m-ai chinuit cu păcatele tale și m-ai obosit cu nelegiuirile tale. Eu îți șterg fără de legile pentru mine și nu voi mai aduce aminte de păcatele tale. Eu răscumpăr pe tine. Cuvântul lui Dumnezeu răscumpără pe oameni. Nimeni altcineva. Adu-mi aminte, spune Domnul, să ne judecăm împreună. Vorbește tu însuți ca să-ți scoți dreptatea. Cel din tâi tata al tău a păcătuit și învățătorii tăi s-au răzvrătit împotriva mea. De aceea am socotit ca niște pângăriți pe căpeteniile Sfântului Locaș, am dat pierzării pe Iacov și batjocorii pe Israel. Ascultă acum, Iacove, robul meu, Israele pe care te-am ales, Iacove! Așa vorbește Domnul care te-a făcut și întocmit și care de la nașterea ta este sprijinul tău. Nu te teme de nimic, robul meu, Iacov, Israelul meu pe care l-am ales, declarat, tu care ai făcut legătură cu mine. Du-te, ascultă-mă! Apoi nu mai slujești și eu te chem, nu ți-am cerut tămâie, nu ți-am cerut trestie mirositoare, dar tu m-ai obosit cu păcatele tale, oprește-te, Iacove, și du-te și spune ceea ce eu te trimit să spui. Căci voi turna ape peste pământul însetat și râuri pe pământul uscat, voi turna Duhul meu peste sămânța ta și binecuvântarea mea peste odraslele tale, cum prin gura ta, Iacove, ascultă ceea ce spun și du-te și spune ceea ce spun eu. Cuvântul meu, citește-l. Și vor sări ca firele de iarbă între ape, ca sălcile lângă păraile de apă, unul va zice, eu sunt al Domnului. Iar altul va scrie cu mâna lui, al Domnului sunt, și va fi cinstit cu numele lui Israel Iacov. Așa vorbește Domnul împăratul lui Israel și răscumpărătorul lui Domnul oștirilor. Eu sunt cel din tâi și cel de pe urmă, și afară de mine nu este alt Dumnezeu.
Cine a făcut prorocii ca mine să spună și să-mi dovedească, de când am făcut pe oameni din vremurile străvechi, să vestească viitorul și ce are să se întâmple? Nu vă temeți și nu tremurați, căci nu ți-am vestit și nu ți-am spus eu de mult lucrul acesta. Voi îmi sunteți martori ai învierii. Este oare alt Dumnezeu afară de mine? Nu! Nu este altă stâncă, nu cunosc alta. Cei ce fac idoli, toți sunt deșerți, deșertăciune și cele mai frumoase lucrări ale lor nu slujesc la nimic. Toate catedralele, nu? Toate templele făcute de mâini omenești nu slujesc la nimic. Cele mai frumoase lucrări ale lor nu slujesc la nimic. Sunt idoli, se închină la idoli. Atenție, eu sunt Dumnezeul tău, eu cuvântul lui Dumnezeu, eu sunt Alfa și Omega. Și Duhul meu, voi turna Duhul meu. Cine este acela care să fi făcut un Dumnezeu sau să fi turnat un idol și să nu fi tras niciun folos din el? Dacă s-a făcut o clădire, cine a făcut o clădire, o zidire, să nu tragă un folos, un câștig din acea clădire? Pe când cuvântul scris, publicat, veniți fără plată, de ce plătiți pentru ceva care nu costă, nu? De ce cântăriți argint pentru un lucru care nu hrănește? Nu? De ce vă dați câștigul muncii pentru ceva care nu satură? Orice realizare de mâini omenești, ascultați-mă, dar și veți mânca ce este bun și sufletul vostru se va desfăta cu bucate gustoase, cu cuvinte adevărate. Luați aminte și veniți la mine, ascultați și sufletul vostru va trăi, căci eu voi încheia cu voi un legământ veșnic ca să întăresc îndurerile mele față de David. Iată, toți închinătorii lor vor rămâne de rușine, căci înșiși meșterii lor nu sunt decât oameni. Să se strângă cu toții, să se înfățișeze și tot vor tremura cu toții și vor fi acoperiți de rușine. Fierarul face o secure, lucrează cu cărbun și o fățuiește și dă un chip cu lovituri de ciocan și o lucrează cu puterea bratului. Dar dacă este foame, este fără vlagă. Dacă nu bea apă, este slăit de putere. Lemnarul întinde sfoara, face o trăsătură cu creionul, fățuiește lemnul și o rindea și însemnează mărimea cu compasul. Face un chip de om, un chip frumos omenesc ca să locuiască într-o casă. Își taie cedri, gorun și sejar pe care și alege dintre copacii din pădure, sădește brazi și ploaia îi face să crească. Copacii aceștia slujesc omului pentru ars, el îi ia și se încălzește cu ei, îi pune pe foc ca să scoacă pâine și tot din ei face și un Dumnezeu căruia îi se închină, își face din ei un idol și îngenunchează înaintea lui, ca și la temple. Grinzi. Cu ce mai rămâne însă face un Dumnezeu idolul lui? Îngenunchează înaintea lui, îi se închină, îl cheamă și strigă, mântuiește-mă căci tu ești Dumnezeul meu. Ei nu pricep și nu înțeleg căci li s-au lipit ochii ca să nu vadă și inima ca să nu înțeleagă. Niciunul nu intră în sine însuși și n-are nici minte, nici pricepere. Să zică, am ars o parte din el în foc, am copt pâine pe cărbuni, am fript carne și am mâncat-o și să fac din cealaltă parte o scârbă, să mă închin înaintea unei bucăți de lemn, înaintea unui templu. Să ne ducem tocmai la Ierusalim, să ne închinăm în acel templu, să facem atâta drum și poate nu-l vom face niciodată, ceea ce ar însemna că nu ne vom mântui niciodată dacă nu ne ducem să ne închinăm acolo, la Ierusalim. El se hrănește cu cenușă, inima lui amăgită îl duce în rătăcire ca să nu-și mântuiască sufletul și să nu zică, n-am oare o minciună în mână? Ține minte aceste lucruri, Iacove, și tu, Izraele, căci ești robul meu. Eu te-am făcut, tu ești robul meu, Izraele, nu mă uita! Eu îți șterg fără de legile ca un nor și păcatele ca o ceață. Întoarce-te la mine, căci eu te-am răscumpărat. Bucurați-vă ceruri, căci Domnul a lucrat, răsturnați de veselie, răsunați de veselie adâncimea ale pământului, izbucniți în strigăte de bucurie munților și voi pădurilor cu toți copacii voștri. Căci Domnul a răscumpărat pe Iacov și a arătat slava în Israel. Așa vorbește Domnul răscumpărătorul tău, cel ce te-a întocmit din pântecele mamei tale. Eu, Domnul, am făcut toate aceste lucruri, eu singur am desfășurat cerurile, eu am întins pământul. Cine era cu mine? Eu zădărnicesc semnele prorocilor mincinoși și arăt ca și înșelători pe ghicitori, fac pe cei înțelepți să dea înapoi și le prefac știința nebunie. Dar întăresc cuvântul robului meu și împlinesc ce prorocesc trimișii mei.
Eu zic despre Ierusalim, va fi locuit și despre cetățile lui Iuda, vor fi zidite iarăși și le voi ridica dărâmăturile. Eu zic adâncului, usucă-te și îți voi seca râurile. Eu zic despre Cir, el este păstorul meu și el va împlini toată voia mea. El zice despre Ierusalim să fie zidit iarăși și despre templu să-i se pună temeliile. Templul lui Dumnezeu, cetatea cea sfântă, noul Ierusalim ceresc, nu? Noul Ierusalim. Și eu am văzut coborânțe din cer, de la Dumnezeu, cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Și am auzit un glas care ieșea din scaunul de domnie și zicea, iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii, dar în cetate n-am văzut nicio scândură, nicio poartă, n-am văzut niciun zid. În cetate n-am văzut niciun templu, pentru că Domnul, Dumnezeul cel atotputernic, ca și mielul, sunt templul ei, cuvântul lui Dumnezeu. Cetatea nu are trebuință, nici de soare, nici de lună, ca să lumineze, căci o luminează slava lui Dumnezeu și făclia ei este mielul. Smartphone. Citim cuvântul lui Dumnezeu, nu este nevoie nici de soare, nici de lumină, căci o luminează slava lui Dumnezeu, noul Ierusalim, cuvântul lui Dumnezeu, oamenii pe pământ și Duhul lui, căci voi pune Duhul meu în ei, nu? Toate popoarele chemate, nu la Ierusalimul pământesc. Nu ia nimeni avionul să se ducă acolo, nici nu se îndrăznește astăzi. Toate popoarele chemate pe smartphone să citească cuvântul lui Dumnezeu, să asculte mesajul martorilor lui Dumnezeu, nu? De ce cântăriți argint pentru un lucru care nu hrănește? De ce plătiți 1000 de euro din Italia până la Ierusalim ca să vă închinați la grinzi, nu? De ce vă dați câștigul muncii pentru ceva care nu satură, nu? Luați aminte și veniți la mine, ascultați și sufletul vostru va trăi, căci eu voi încheia cu voi un legământ veșnic ca să întăresc îndurările mele față de David. Iată, l-am pus martor pe lângă popoare, cap și stăpânitor al popoarelor. Într-adevăr, vei chema neamuri pe care nu le cunoști și popoare care nu te cunosc vor alerga la tine, vor auzi mesajul tău, nu? Ca și martor, ca și trimis al Domnului, nu? Vor auzi mesajul tău. Orice om de pe pământ îl poate auzi. Într-adevăr, vei chema neamuri pe care nu le cunoști și îl vor traduce. Și popoare care nu te cunosc vor alerga la tine pentru Domnul Dumnezeul tău, pentru Sfântul Israel care te proslăvește. Căutați pe Domnul câtă vreme se poate găsi. Chemați-L câtă vreme este aproape. Să se lase cel rău de calea lui și omul nelegiuit să se lase de gândurile lui, să se întoarcă la Domnul care va avea milă de el, la Dumnezeul nostru care nu obosește iertând. Poarta cea mai înaltă spre cer, iertarea păcatelor. Iotam a realizat poarta cea mai înaltă a cerului, acestui templu în văzduh, iertarea păcatelor. Numai Dumnezeu răscumpără pe Israel, nu? Căci gândurile mele nu sunt gândurile voastre și căile voastre nu sunt căile mele, zice Domnul, cât de sus sunt cerurile față de pământ, atât sunt de sus căile mele față de căile voastre și gândurile mele față de gândurile voastre. Căci după cum ploaia și zăpada se coboară din ceruri și nu se mai întorc înapoi, ci udă pământul și îl fac să rodească și să odrăslească, pentru că să dea sămânță, sămănătorul și pâinele celui ce mănâncă. Tot așa și cuvântul meu, care iese din gura mea, nu se va întoarce la mine fără rod, ci va face voia mea și va împlini planurile mele. Cuvântul lui Dumnezeu. Da, veți și cu bucurie și veți fi călăuziți în pace. Munții și dealurile vor răsuna de veselie înaintea voastră și toți copacii din câmpie vor bate din palme. În locul spinului se va înălța chiparosul, în locul mărăcinilor va crește mirtul. Și lucrul acesta va fi o slavă pentru Domnul, un semn veșnic nepieritor. Așa vorbește Domnul, păziți ce este drept și faceți ce este bine, căci mântuirea mea este aproape să vină și neprihănirea mea este aproape să se arate. Ferice de omul care face lucrul acesta și de fiul omului care rămâne statornic în el păzind sabatul, ca să nu-l pângărească și stăpânindu-și mâna ca să nu facă niciun rău. Străinul care se alipește de Domnul să nu zică, Domnul mă va despărți de poporul său, și famenul să nu zică, iată eu sunt un copac uscat. Căci așa vorbește Domnul, famenilor care vor păzi sabatele mele, care vor alege ce mi este plăcut și vor stărui legământul meu, le voi da în casa mea, cu ci mare, în acest templu, cort al lui Dumnezeu cu oamenii, le voi da în casa mea și în lăuntru zidurilor mele un loc și un nume mai bune decât fii și fiice, le voi da un nume veșnic care nu se va stinge. Și pe străinii care se vor alipi de Domnul ca să-i slujească și să iubească numele Domnului, pentru ca să fie slujitorii lui și pe toți cei ce vor păzi sabatul ca să nu-l pângărească și vor stărui în legământul meu. Îi voi aduce la muntele meu cel sfânt și îi voi umple de veselie în casa mea, cimare.
e mare de rugăciune. Casa mea de rugăciune pentru toate neamurile. Arderile lor de tot și jertfele lor vor fi primite pe altarul meu, căci casa mea se va chema, se va numi o casă de rugăciune pentru toate popoarele. Așa vorbește Domnul, Dumnezeu, care strânge pe cei risipiți ai lui Israel, voi mai strânge și alte popoare la cei strânși până acum. Ezechiel, care a văzut acest Ierusalim, nu? Duhul m-a răpit. Și m-a dus la poarta de răsărit a casei Domnului, această casă, nu, această cetate care caută spre răsărit, să răsărit. Și iată că la intrarea porții erau 25 de oameni și în mijlocul lor am văzut pe Iazania, fiul lui Azur, și pe Pelatia, fiul lui Benaia, căpetenile poporului, și Domnul a zis: fiul omului, aceștia sunt oamenii care fac planuri nelegiute și dau sfaturile în cetatea aceasta. Ei zic: nu este încă vremea potrivită ca să zidim case, cetatea este cazanul și noi suntem carnea. De aceea prorocește împotriva lor, prorocește fiul omului. Atunci Duhul Domnului a căzut peste mine și mi-a spus: spune, așa vorbește Domnul, astfel vorbiți voi casa lui Israel? Și vă vine în gând? Eu știu foarte bine, spune Domnul. Ați făcut o mulțime de omoruri în cetatea aceasta și ați umplut ulițele cu cei uciși, care cred într-un templu, care cred în cărămizi, în grinzi, care cred că dacă vor plăti, vor ajunge să se închine, nu? La ziduri, făcute cu mâini omenești. De aceea așa vorbește Domnul Dumnezeu: morții voștri, pe care i-ai întins în mijlocul cetății acestea, sunt carnea și ea este cazanul, dar voi veți fi scoși afară din ea. Vă temeți de sabie, dar eu voi aduce sabia peste voi, zice Domnul Dumnezeu. Vă voi scoate din cetatea aceasta, vă voi da în mâinile străinilor și voi împlini judecățile mele împotriva voastră. Cuvântul lui Dumnezeu va judeca în ziua de apoi. Veți că dealul vizi de sabie, vă voi judeca la hotarul lui Israel. Și iată un hotar dintre Israelul ceresc, această cetate, această casă mare, și Israel pământesc. Acolo vă voi judeca, în locul acela. Și veți ști că eu sunt Domnul. Cetatea aceasta nu va fi cazanul vostru și voi nu veți fi carnea din el, ci la hotarul lui Israel vă voi judeca. Acolo este judecata. Aici este hotarul dintre ceea ce este ceresc, din ceea ce este în văzduh, Duhul, și ceea ce este pământesc. Acolo vă voi judeca, la hotarul cu Israelul pământesc, la clădiri. Și veți ști că eu sunt Domnul, ale cărui porunci nu le-ați urmat și ale cărui legi nu le-ați împlinit, ci ați lucrat după obiceiurile neamurilor care vă înconjoară. Pe când proroceam eu, a murit Pelatia, fiul lui Benaia, eu am căzut cu fața la pământ și am strigat cu glas tare: ah, Doamne Dumnezeule, vrei să nimicești tu și ce a mai rămas din Israel? Și cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel: fiul omului, frații tăi, da, frații tăi, cei din robie și din toată casa lui Israel, sunt aceia despre care zic locuitorii Ierusalimului: ei sunt departe de Domnul. Țara ne-a fost dată nouă în stăpânire. De aceea spune despre ei: așa vorbește Domnul Dumnezeu, dacă îi țin depărtați printre neamuri, dacă i-am risipit în felurii de țări, totuși le-am fost un templu pentru câteva vreme în țara în care au venit. Le-am fost un templu. Eu le-am fost templu. Cuvântul lui Dumnezeu a fost templu. Duhul lui Dumnezeu a fost templu. Dar acum ne-am pierdut în zidurile templului de la Ierusalim. Și în ceea ce se întâmplă acolo. De aceea, să le spui, așa vorbește Domnul Dumnezeu: vă voi strânge din mijlocul popoarelor, vă voi aduna iarăși din țările în care sunteți risipiți și vă voi da țara lui Israel. Și când vor veni în ea, vor scoate de acolo toți idolii și toate urăciunile. O altă țară. Le voi da o altă inimă și voi pune un duh nou în voi. Voi pune un duh nou în voi. Voi lua din trupul lor inima de piatră și le voi da o inimă de carne, ca să urmeze poruncile mele, să păzească și să împlinească legile mele, și eu voi fi poporul meu, iar ei, și ei vor fi poporul meu, iar eu voi fi Dumnezeul lor. Dar acelora căror inimă simte plăcere față de idolii și urăciunile lor, le voi întoarce faptele asupra capului lor, zice Domnul Dumnezeu. Ne place să aducem istorie, să aducem geografie, ne place să vedem prorocii împlinite. După aceea, heruvimii și-au întins aripile
și au întins aripile în sosit Zerot și slava Dumnezeului Israel era sus deasupra lor. Slava Domnului s-a înălțat din mijlocul cetății și s-a așezat pe muntele de la răsăritul cetății. Pe mine însă m-a răpit Duhul și m-a dus iarăși în vedenie prin Duhul lui Dumnezeu în Caldeea, la prinșii de război. Și astfel vedenia pe care o avusesem a pierit de la mine. Apoi am spus prinșilor de război toate lucrurile pe care mi le descoperise Domnul. M-am dus apoi la poarta de afară a Sfântului Locaș, această cetate, nou Ierusalim ceresc, coborât din cer de la Domnul, nu? Dinspre răsărit, dar era închisă. Și Domnul mi-a zis, poarta aceasta va sta închisă, nu se va deschide și nimeni nu va trece pe ea. Căci Domnul Dumnezeul lui Israel a intrat pe ea, de aceea va rămânea închisă. A înviat Domnul și s-a suit la cer. Iisus Hristos a înviat și a trecut prin această ușă. Dar prin această ușă, omul, această ușă va rămâne închisă. Pentru că omul nu poate să tragă, pentru că omul este supus putrezirii. Cuvântarea lui Petru. Bărbați israeliți, ascultați cuvintele acestea pe Iisus din Nazaret, om adeverit de Dumnezeu înaintea voastră prin minunile, semnele și lucrările pline de putere pe care le-a făcut Dumnezeu prin el în mijlocul vostru, după cum bine știți, pe omul acesta cu o mare, nu un om oarecare, nu om supus putrezirii, care nu va trece această poartă. Pe omul acesta dat în mâinile voastre după sfatul hotărât și după știința mai dinaintea lui Dumnezeu, voi l-ați răstignit și l-ați omorât prin mâna celor fără de lege. Dar Dumnezeu l-a înviat, deslegându-i legăturile morții, pentru că era cu neputință să fie ținut de ea, de moartea trupească. Căci David zice despre el, eu aveam totdeauna pe Domnul înaintea mea, pentru că el este la dreapta mea, ca să nu mă clatin, de aceea mi se bucură inima și mi se veselește limba, chiar și trupul mi se va odihni în nădejde, căci nu vei lăsa sufletul în locuința morților și nu vei îngădui ca Sfântul tău să vadă putrezirea. Mi-ai făcut cunoscut căile vieții și mă vei umple de bucurie cu starea ta de față. Cât despre patriarhul David, să-mi fie îngăduit, fraților, să vă spun, fără sfială, că a murit și a fost îngropat și mormântul lui este în mijlocul nostru până în ziua de astăzi. Dar Domnul Iisus Hristos a înviat și n-a văzut putrezirea. Pe când omul nu va trece acea poartă a lui Dumnezeu înviat și șade de dreapta Tatălui, ca să vină apoi să judece vii și morții pe norii cerului, nu va intra pe nicio poartă realizată de mâini omenești. Pe norii cerului va veni cuvântul lui Dumnezeu să judece. Fiindcă David era proroc și știa că Dumnezeu îi făgăduise cu jurământ că va ridica pe unul din urmașii săi pe scaunul lui de domnie. Despre învierea lui Iisus Hristos a prorocit și a vorbit el când a zis că sufletul lui nu va fi lăsat în locuința morților și trupul lui nu va vedea putrezirea. Dumnezeu a înviat pe acest Iisus și noi toți suntem martori ai lui, dar vom vedea putrezirea. Acea poartă, căci s-a urcat la cerul și șade de-a dreapta Tatălui, acea poartă niciun om pământesc nu va trece. A înviat și s-a înălțat la cer. Și acum, odată ce s-a înălțat prin dreapta lui Dumnezeu și a primit de la Tatăl făgăduința Duhului Sfânt, a turnat ce vedeți și auziți. Și vom putea, ca martori, să vorbim și să vedem și să auzim. Căci David nu s-a suit în cerul, ci el singur zice, Domnul a zis Domnului meu, șezi la dreapta mea, până ce voi pune pe vrășmașii tăi sub picioarele tale. Căci David nu s-a suit în ceruri, ci el singur zice, Domnul a zis Domnului meu, șezi la dreapta mea, până voi pune pe vrășmașii tăi sub picioarele tale. David nu s-a suit în cer și nu s-a înălțat la cer și șade de dreapta Tatălui, ușa aceea a templului, a acestei cetăți, va rămâne închisă pentru orice om de pe pământ, căci unul este Iisus Hristos, care a înviat din morți. Să știe bine, dar toată casa lui Israel, că Dumnezeu a făcut Domn și Hristos pe acest Iisus pe care l-ați răstignit voi. În lucrarea fiului, frați dragi, pe care a făcut-o fiul lui Dumnezeu cu F mare,
Dar Iisus le-a răspuns, Tatăl meu lucrează până acum și eu de asemenea lucrez. Tocmai de aceea căutau și mai mult iudei să-L omoare, nu mai fiind că dezlega ziua sabatului, dar și pentru că zicea că Dumnezeu este Tatăl său și se făcea astfel deopotrivă cu Dumnezeu. Era Dumnezeu acea poartă prin care s-a înălțat după înviere Mântuitorul, va rămâne închisă pentru totdeauna. Iisus a luat din nou cuvântul și le-a zis, adevărat, adevărat vă spun că fiul nu poate face nimic de la sine, el nu face decât ce vede pe tatăl făcând și tot ce face tatăl face și fiul întocmai, căci tatăl iubește pe fiul și îi arată tot ce face și îi va arăta lucrări mai mari decât acestea ca voi să vă minunați. În adevăr, după cum tatăl învie morții și le dă viață, tot așa și fiul dă viață cui vrea. Tatăl învie morții și fiul învie morții. Și fiul dă viață cui vrea. Tatăl nici nu judecă pe nimeni, ci toată judecata a dat-o fiului. Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea. Pentru ca tot să cinstească pe fiul cum cinstește pe tatăl, cine nu cinstește pe fiul, nu cinstește pe tatăl care l-a trimis. Adevărat, adevărat vă spun că cine ascultă cuvintele mele și crede în cel ce m-a trimis, are viața veșnică și nu vine la judecată, ci a trecut din moarte la viață. Cine crede, cine ascultă cuvintele mele și crede în cel ce m-a trimis, are viața veșnică și nici nu mai vine la judecată. Dar dacă nu crede, cuvântul lui Dumnezeu va judeca. Cine nu crede în cuvintele mele, are el cine judeca. Cuvântul îl va judeca în ziua de apoi. Pe norii cerului, pe digital, pe smartphone. Adevărat, adevărat vă spun că vine ceasul și acum a și venit, când cei morți vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și cei ce îl vor asculta vor învia. Acum! A și venit când cei morți vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu. Și cei ce-l vor asculta vor învia. Căci după cum Tatăl are viața în sine, tot așa a dat și Fiului să aibă viața în sine și i-a dat putere să judece, întrucât este Fiul omului. Și judecă astăzi. Ne va judeca cuvântul lui Dumnezeu. Nu vă mirați de lucrul acesta. Pentru că vine ceasul când tot cei din morminte vor auzi glasul lui. Nu este nevoie să credem, să ne fie frică la Ierusalim să trecem printre morți. Căci dacă ne atingem, vom fi necurați. Nu este nevoie. Nu vă mirați de lucrul acesta, pentru că vine ceasul când tot cei din morminte vor auzi glasul lui, mormintele noastre. Morți în păcatele noastre și vor ieși afară din ele, cei ce au făcut bine le vor învia pentru viață, iar cei ce au făcut răul vor învia pentru judecată. Vom fi judecați de cuvântul Domnului. Eu nu pot face nimic de la mine însumi, judec după cum aud și judecata mea este dreaptă, pentru că nu caut să fac voia mea, ci voia Tatălui care m-a trimis. Iisus în ținutul cezarei lui Filip. Iisus a venit în părțile cezarei lui Filip și a întrebat pe ucenicii săi, cine zic oamenii că sunt eu, fiul omului? Ei au răspuns, unii zic că ești Ioan Botezătorul, alții Ilie, alții Ieremia sau unul din proroci. Dar voi, le-a zis el, cine ziceți că sunt? Simon Petru, drept răspuns, i-a zis, tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului Celui Viu. Iisus a luat din nou cuvântul și i-a zis, ferice de tine, Simone, fiul lui Iona, fiindcă nu carnea și sângele ți-a descoperit lucrul acesta, ci Tatăl meu care este în ceruri. Nu va putea niciodată carnea și sângele să vadă, să fie martor al învierii lui Iisus Hristos. Să vadă și să audă în Evanghelie. Și eu îți spun, tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica cu bi mare, biserica mea. Și porțile locuinței morților nu o vor birui. Îți voi da cheile împărăției cerurilor și orice vei lega pe pământ va fi legat în ceruri și orice vei deslega pe pământ va fi deslegat în ceruri. Așa este, da și amin, este așa. Este așa și gata. Nu ziduri. Nu călătorii, nu preț de mii de euro ca să ajungem să ne închinăm la Ierusalim. Atunci a poruncit ucenicilor săi să nu spună nimănui că El este Hristosul. Fiecare să-i descopere. Are drept fiecare să-i descopere nu carnea și sângele,
ci Tatăl meu care este în ceruri, să ne descopere, să vedem tainele împărăției cerurilor, tainele împărăției cerurilor, tainele Evangheliei. Pilda semănătorului. În aceeași zi Iisus a ieșit din casă și ședea lângă mare. O mulțime de noroade s-au strâns la el, așa că a trebuit să se suie să șadă într-o corabie, iar tot poporul stătea la țărm. El a vorbit despre multe lucruri în pilde și le-a zis, iată semănătorul a ieșit să semene. Pe când semăna el, o parte din sămânța a căzut lângă drum și au venit păsările și au mâncat-o. O altă parte a căzut pe locuri stâncoase, unde n-avea pământ, mult, a răsărit îndată. Pentru că n-a găsit un pământ adânc, dar când a răsărit soarele, s-a pălit și pentru că n-avea rădăcini, s-a uscat. O altă parte a căzut între spini, spinii au crescut și au înnecat-o. O altă parte a căzut în pământ bun și a dat rod. Un grăunte a dat-o 100, altul 60 și altul 30. Cine are urechi să audă. Ucenicii s-au apropiat de el și i-au zis, de ce le vorbești în pilde? Iisus le-a răspuns, pentru că vouă v-a fost dat să cunoașteți tainele împărăției cerurilor, iar lor nu le-a fost dat. Și ce fac? Interpretează, studiază, utilizează gândurile omenești ca să înțeleagă. Dar atenție, în acest mod vom rămâne la ziduri. Într-o închinare adevărată vom crede că trebuie să ne ducem până la Ierusalim. Căci celui ce are se va da și va avea de prisos, iar de la cel ce n-are se va lua chiar și cel, chiar și ce crede că are. De aceea le vorbesc în pilde, pentru că ei măcar că văd, nu văd, și măcar că aud, nu aud, nici nu înțeleg. Și cu privire la ei se împlinește prorocia lui Isaia care zice, veți auzi cu urechile voastre și nu veți înțelege. Veți privi cu ochii voștri și nu veți vedea, căci inima acestui popor s-a împietrit, au ajuns tari de urechi, s-au închis ochii ca nu cumva să vadă, să audă, să audă cu urechile, să înțeleagă cu inima, să se întoarcă la Dumnezeu și să-i vindec. Dar ferice de ochii voștri că văd și aud, și aud că văd și de urechile voastre că aud. Vedenia asupra prăbușirii lui Israel pământesc. Nu? Domnul Dumnezeu mi-a trimis vedenia aceasta, iată, el făcea niște lăcuste în clipa când începea să crească otava. Era otava după cositul împăratului și după ce au mâncat ele cu desăvârșire toată iarba din țară, am zis, Doamne Dumnezeule, iartă! Cum ar putea să stea Iacov în picioare, căci este așa de slab? Iacov a făcut un legământ cu Domnul, dacă îmi vei da să mănânc, dacă îmi vei da să beau de îmbrăcăminte, îți voi sluji! Orice mesaj îmi vei da, mă voi duce și îl voi transmite. Dar este așa de slab. Cum să credem? N-are putere. Atunci Domnul s-a căit de locul acesta. Nu se va întâmpla una ca aceasta, zice Domnul. Domnul Dumnezeu mi-a trimis vedenia aceasta. Iată, Domnul Dumnezeu vestea pedeapsa prin foc. Și focul mânca adâncul cel mare și apucase și câmpia. Eu am zis, Doamne Dumnezeule, oprește, cum ar putea să stea în picioare Iacov, căci este așa de slab. Atunci Domnul s-a căit și de locul acesta, niciuna ca aceasta nu se va întâmpla, a zis Domnul Dumnezeu, el mi-a trimis vedenia aceasta. Iată, Domnul stătea pe un zid făcut la cumpănă și avea o cumpănă în mână, invizibil. Domnul mi-a zis, ce vezi, Amos? Eu am răspuns, o cumpănă. Și Domnul a zis, iată, voi pune cumpăna în mijlocul poporului meu, Israel, și nu-l voi mai ierta. Și înălțimile lui Isaac vor fi pustiite, sfintele locașe ale lui Israel vor fi dărâmate și mă voi ridica împotriva casei lui Ieroboam cu sabia. Atunci Amația, preotul din Betel, a trimis să spună lui Ieroboam, împăratul lui Israel, Amos înălțește împotriva ta în mijlocul casei lui Israel, țara nu poate să sufere toate cuvintele lui, cu vedeniile lui, cu măsurătorile lui, nu? Căci atât ce zice Amos, Ieroboam va fi ucis de sabie și Israel va fi dus în robie departe de țara sa. Și Amația a zis lui Amos, pleacă văzătorile și fugi în țara lui Iuda. Noi nu vrem văzători, noi vrem fapte, noi vrem să vedem cu ochii. Mănâncă-ți pâine acolo, mănâncă-ți pâine acolo și acolo prorocește, dar nu mai proroce la Betel, căci este un locaș sfânt al împăratului și este un templu al împărăției. Amos a răspuns lui Amația, eu nu sunt nici proroc, nici fiu de proroc, ci sunt păstor și strângător de smochine de Egipt, dar Domnul m-a luat de la oi și Domnul mi-a zis, du-te și prorocește poporului meu Israel. Ascultă acum cuvântul Domnului, tu care zici, nu proroci împotriva lui Israel, nu vorbi împotriva casei lui Israel. Din pricina aceasta, iată ce zice Domnul, nevasta ta va curvi în cetate, fii și fiicele tale vor cădea loviți de sabie, ogorul tău va fi împărțit cu frânghia de măsurat, tu să vei muri într-un pământ necurat și Israel va fi dus în robie departe de țara lui. Iată vin zile, zice Domnul Dumnezeu, când voi trimite foamete în țară, nu foamete de pâine, nici sete de apă, ci foamete după auzirea cuvintelor Domnului. Vor pribege atunci de la o mare la alta, de la miază noapte la răsărit, vor umbla istoviți încoace și încolo ca să caute cuvântul Domnului și tot nu îl vor găsi.
În ziua aceea se vor topi de sete fetele frumoase și flăcăii, ei care jur acum pe păcatul Samare și zic pe Dumnezeul tău cel viu, Dane, și pe drumul Berșebei vor cădea și nu se vor mai scula. Merg doi oameni împreună, fără să fie învoiți. Putem merge, frați dragi, împreună, biserica cu bi mare, în casa lui Dumnezeu cu ci mare, noi ca și popor, Israel, Iacov, putem merge împreună și cu închinarea la temple, la lucruri făcute de mâini omenești, la studii, la istorie și la geografie. Putem noi să mergem împreună, frați dragi, cu văzătorul? Fugi și nu mai proroci. Pleacă de aici, văzătorule. Fugi și nu ne mai spune vedeniile tale. Și vor fi. Mlaștinele și gropile ei nu se vor vindeca, ci vor fi lăsată pradă țării. Vor fi în acest nou Ierusalim, vor fi mlaștini care nu se vor vindeca. Să nu urăsc eu, Doamne, pe cei ce te urăsc, să nu fie scârbă de cei ce se ridică împotriva ta, a poruncii tale, a mesajului tău. David, îl voi face întâiul născut, cel mai înalt dintre împărații pământului. David, oameni ca și David, voi ridica fiul omului. Va veni pe norii cerului, în dărâmarea Ierusalimului, nu? Voi ridica pe David, om după inima mea, voi ridica din nou cortul lui David. Și iar eu îl voi face întâiul născut, cel mai înalt dintre împărații pământului, oameni ca David, nu? Vor fi întâi născuți, nu? Iotam a zidit casa cea mai înaltă a casei Domnului, această casă mare, nu? Virtuală, nu? Iertarea păcatelor, am făcut foarte multe mesaje, trăiască David! Trăiască pe vecie Domnul meu, împăratul David, trăiască oameni ca David, nu? În întreținerea preoților am văzut orice întâi născut din orice trup pe care îl vor aduce Domnului, atât din oameni cât și din dobitoace să fie al tău. Numai să lași să se răscumpere întâiul născut al omului și să lași să se răscumpere și întâiul născut al unui dobitoc necurat. Ca și David, ca și întâi născut al, ca și om, nu? Vor fi întâi născuți, nu? În Duhul Domnului, nu? Și în Paștile și întâi născuți, nu? Spune Domnul, Domnul a vorbit lui Moise și a zis, punem deoparte ca sfânt pe orice întâi născut, pe orice întâi născut dintre copiii lui Israel, atât dintre oameni cât și dintre dobitoace. Este al meu un mesajul precedent, un întâi născut pe care l-am nominat, nu? Și pe care Domnul hotărăște, el este întâiul meu născut, nu? Moise a zis poporului, aduceți-vă aminte de ziua aceasta când ați ieșit din Egipt, din casa robiei, căci cu mână puternică v-a scos Domnul de acolo, să nu mâncați pâine dospită. Astăzi ieșiți în luna spicilor, când te va duce Domnul în țara cananiților, hitiților, amoriților, heviților și ebusiților, pe care a jurat părinților tăi că ți-o va da țara unde curge lapte și miere, să ții următoarea slujbă în luna aceasta. Oriunde ai fi, în orice loc pe pământ, nu? Unde sunt tot felul de popoare în jurul nostru, nu? Timp de 7 zile să mănânci azime și în ziua 7-a să fie o altă sărbătoare în cinstea Domnului. În timpul celor 7 zile să mâncați azime, să nu se vadă la tine nimic dospit, nici aluat pe toată întinderea țării tale, să spui atunci fiului tău, aceasta este spre pomenirea celor ce a făcut Domnul pentru mine când am ieșit din Egipt. Face mama mea, nu? Aceste azime, le face, nu? Să fie ca un semn pe mână, de ce le faci? Să fie ca un semn pe mână și ca un semn de aducere aminte pe frunte, între ochii tăi, pentru ca legea Domnului să fie întotdeauna în gura ta.
căci cu mână puternică te-a scos Domnul din Egipt. Să ții porunca aceasta la vremea hotărâtă din an în an, când te va aduce Domnul în țara cananiților, cum a jurat ție și părinților tăi și când ți-o va da, să închin Domnului pe orice întâi născut, chiar și pe orice întâi născut din vitele pe care le vei avea, orice parte bărbătească este a Domnului. Să răscumperi cu miel pe orice întâi născut al măgăriței, nu? Iar dacă nu-l vei răscumpăra, să-i frângi gâtul, să răscumpere de asemenea pe orice întâi născut de parte bărbătească dintre fiii tăi. Și când te va întreba fiul tău într-o zi, ce înseamnă lucrul acesta? Să-i răspunzi, prin mâna lui cea tot puternică, Domnul ne-a scos din Egipt, din casa robiei. Viziunea, orice întâi născut în Domnul. Și fiindcă faraon se încăpățina și nu voia să ne lase să plecăm, Domnul a omorât pe toți întâi născuți din țara Egiptului, de la întâi născuți ai oamenilor până la întâi născuți ai dobitoacelor. Iată de ce aduc jertfă Domnului pe orice întâi născut de parte bărbătească și răscumpăr pe orice întâi născut dintre fiii mei. Să-ți fie ca semn pe mână și ca un semn de aducere a minte pe frunte între ochii tăi, căci prin mâna lui atotputernică ne-a scos Domnul din Egipt. Dobitoacele curate și necurate, nu? Așa cum este viziunea dintre Petru și Corneliu, nu? Deci, Domnul va face prin oamenii lui, prin martorii lui, va face prin propovăduirea cuvântului lui, va face pe oameni curați. Atunci, când sunt față în față cu Iacov, nu? Cu martorul care face legământ cu el, nu? Deci, îndobitoacele curate și necurate, nu? Să le priviți ca o urâciune, să nu mâncați din carnea lor și trupurilor lor moarte, să le priviți ca o urâciune, să priviți ca o urâciune pe toate cele care n-au aripi și solzi în ape, nu? Căci pe toate celelalte tărătoare care zboară și care au patru picioare, să le priviți ca o urăciune, ele vă vor face necurați, oricine se va atinge de trupurile lor moarte va fi necurat până seara și oricine va purta trupurile lor moarte să-și spele hainele și va fi necurat până seara. Deci este o necurăție atunci când se ascultă, nu, mesajele oamenilor necurați, care nu sunt curați, care nu sunt Duhul Domnului, care nu este trimiterea Domnului. Atenție! Și este nevoie de o curățire, nu? În răscumpărarea întâilor născuți, nu? Că ce am văzut și lucrul acesta în dimineața aceasta, Domnul a zis lui Moise, fă numărătoare tuturor întâilor născuți de parte bărbătească dintre copiii lui Israel, de la vârsta de o lună în sus și numără-i după numele lor, să iei pe leviți pentru mine, Domnul, în locul tuturor întâilor născuți din copiii lui Israel și vitele leviților, în locul tuturor întâilor născuți din vitele copiilor lui Israel. Moise a făcut numărătoarea tuturor întâilor născuți dintre copiii lui Israel, după porunca pe care i-o dăduse Domnul. Se va face o numărătoare a întâilor născuți, după porunca Domnului, nu? În locul întâilor născuți, nu? Este explicat. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, ia pe leviți în locul tuturor întâilor născuți din copiii lui Israel și vitele leviților în locul vitelor lor și leviții vor fi ai mei. Eu sunt Domnul. Pentru răscumpărarea celor 273 care trec peste numărul leviților dintre întâi născuți ai copiilor lui Israel, să iei câte 5 sicle de cap după siclul sfântului locaș, care este de 20 de ghere. Să dai argintul acesta lui Aron și fiilor lui pentru răscumpărarea celor ce trec pe numărul leviților. Moise a luat argintul pentru răscumpărarea celor ce treceau peste numărul celor răscumpărați de levit, a luat argintul întâilor născuți din copiii lui Israel, 1365 de sicli după siclul sfântului locaș și Moise a dat argintul de răscumpărare lui Aron și fiilor lui după porunca Domnului, cum poruncise lui Moise Domnul. Să știți că va fi o numărătoare a întâilor născuți, nu? Așa cum este în întreținerea preoților, nu? Orice întâi născut din orice trup pe care îl vor aduce Domnului, atât din oameni cât și din dobitoace, să fie al tău. Numai să lași să se răscumpere întâiul născut al omului și să lași să se răscumpere și întâiul născut al unui dobitoc necurat, pe care l-am văzut în viziune. Nu am viziunea completă, era un animal necurat, nu? Și era vorba de întâi născuți necurați, al unui dobitoc necurat. Să lași să se răscumpere întâi născuți ai oamenilor, de la vârsta de o lună după prețuirea ta, cu prețul 5 sicli de argint după siclul sfântului locaș, care este de la 20 de ghere. Nu? Și acești întâi născuți, nu? Vor fi calculați, nu? În acest locaș, primul întâi născut este
în acest psalm 89, pe care l-am văzut ieri, nu? În psalmul 89, iar eu îl voi face întâi născut cel mai înalt dintre împărații pământului. Amin.